mamă, mulți dintre voi nu valorați nici cât urina mea. Eu am nume de mod, nu sunt dobitoc. Nu pot să mă fac de râs ca voi pe TikTok. Eu nu mă pot înjosi să fac cercetorie. Îmi pare rău, dar sunt altă categorie. Mai aveți puțin, vă pune și